Salut lume, eu sunt Arman și este primul meu video de Minecraft. Am să-l fac pe creativ, asta e plotul meu. N-am făcut încă nimic pe el, dar o să fac. Am să fac o casă, una mai simplă. Una pe care oricine o poate face. Așa, a trebuit să număr cuburile ca să știu câte am pus, așa, ca să fie perfectă. Este o casă foarte simplă. Am făcut-o de mai multe ori. Acum e mai bine. Nu, aici nu trebuia să... Așa. Ca să avem intrare prin spate. Eu joc pe un server super. Am să vă dau și adresa la sfârșitul episodului. Mie îmi place să construiesc casele în înălțime de 3 cuburi. Așa îmi place mie. Mie merge mai încet așa pentru că am niște defecțiuni la mouse. Trebuie să-mi schimb mouse-ul. Of! Ce enervant! Acoperișurile îmi place să le urc așa în sus, dar cum am defecțiunea asta la mouse, o să fac acoperiș plat ca să nu mai pierd timpul. Am să vă arăt câteva chestii tari pe care mie îmi plac cel mai mult. Și poate că în episodul următor o să jucăm un Survivor Games ceva. Poate o să joc și Skyblock, dar nu prea cred. Of, ce mă nervează defecțiunea asta.
Eu de obicei îmi pun preș, cum ar fi un crafting table, pentru că arată întocmai. Câteodată îmi sparge mai multe cuburi decât aș vrea. Numele meu de pe joc este Armand, numele meu adevărat este tot Armand. Deci v-ați prins cum se face, nu mai continui, nu mai are rost. În episodul următor o să vă arăt terminată. Așa, vreau să vă arăt chestiile tare, cum am spus. Întâi vreau să vă arăt ce îți poți pune pe cap, ca și cum ar fi o cască. Astea, uitați. Wither, skeleton, zombie, head, creeper head, așa. Și vă mai puteți pune un lucru destul de tare, dovleac, așa. Și am vrut să vă arăt, uitați, am să vă arăt doar cum ar fi pe armură. Vă trebuie armură de piele neapărat. Și la materiale, orice culoare, eu o să iau roșu. În primul rând o să vă arăt aici cu căștile. Uitați, eu am deja creeper, cap de creeper, cum ar fi cu schelet, wither, zombie. Și dacă îți pui cap, ai același cap, doar că mai porți unul peste. Și dovleac, la dovleac îmi place, pentru că uitați cum se vede. Și aici vă trebuie un crafting table, culoare și armură neapărat de piele. Puneți aici, așa, și vă dă armură de culoare. Și uitați. Drăguț, nu? Bine, cam atât a fost. Nu uitați să vă abonați, dați un subscribe, un like, orice, mai să dați ceva. Bun, eu sunt Arma, ne vedem la episodul următor. Pa!